Radio Big FM. Dance music. Dance music. Hot music. Hot music. Hot music. Music. Dance music. Dance music. Only hope can lead the way. Radio Big FM. Big FM. Atenție copii! Veniți la Gala Frumuseții! Cea mai frumoasă paradă de modă pentru copii va avea loc la Gold Plaza pe 17 decembrie. Se pot înscrie toți copiii cu vârste cuprinse între 4 și 15 ani. Gala Frumuseții pentru copii, organizată de televiziunea Teleplus Baia Mare și Gold Plaza. Informații se pot obține la Canal 7 pe Bulevardul Republicii, numărul 16 sau pe www.canal7.ro. Pe 17 decembrie, ora 15, vino la Gold Plaza să vezi Gala Frumuseții pentru copii. Cea mai frumoasă paradă de modă pentru fetițe și băieți, organizată de televiziunea Teleplus și Gold Plaza. Parteneri și sponsori: Granini, Inedit, Art Tradition, ATP Exodus, Finestra.ro, Intracom, Sece Candia Dulce S.A., Brutăria Rosario și Romdil. Parteneri principali media: Kiss FM și actualmeme.ro. Înnoiește-ți casa de sărbători cu electrocasnicele de la Mamut. Consilierea corectă te va ajuta să alegi produsul dorit la cel mai mic preț. Profită de cele mai bune oferte ale lunii decembrie, doar la Mamut. Cu magazin Mamut ai parte de sărbători minunate! Nunta este un moment special din viața ta, iar valsul mirilor este cel care deschide acest eveniment important. Puteți învăța în ritmul propriu valsul mirilor și alte stiluri de dans prin clubul de dans ProDance 2000 Baia Mare. Îți garantăm că în timpul acestor lecții particulare vei învăța pași de dans care să facă din nunta ta un eveniment de neuitat. ProDance 2000, pe Bulevardul București, numărul 27, Baia Mare. Star Clinic Baia Mare vă oferă consultații profesionale la specializările oftalmologie, ginecologie, stomatologie, orele și fizioterapie. Consultații la copii începând de la 6 luni cu autorefractometru pediatric, consultații la adulți, tratamente, examinări pentru angajări și școli de șoferi. Consultații ginecologice, analize de specialitate, ecografii, consultații profesionale cu aparatură modernă, tratamente, plantări, extracții, lucrări dentare, detartraj și tratamente de albire a dinților. Examinare endoscopică orele cu fibră optică și fibră optică flexibilă, audiometrie în camera izolată fonic. Recuperare medicală cu ajutorul tratamentelor de electroterapie și gimnastică medicală. Star Clinic Baia Mare, strada Victoriei 108. Telefon 0262 218 366. DJ Honest Exclusive Mix. DJ Honest Exclusive Mix. Exclusive Mix. DJ Honest Exclusive Mix. Asculți Music Mall pe Radio Momente Magice. Pe Radio Momente Magice. Ascultă și tu Music Mall pe Radio Momente Magice. Andrei îți ține companie în Music Mall. Ascultă și tu Music Mall pe Radio Momente Magice. Asculți Music Mall pe Radio Momente Magice. Pe Radio Momente Magice.
Imaginea este importantă și în afaceri. Pentru ca firma și produsele dumneavoastră să fie cunoscute, aveți nevoie de promovare, inclusiv prin spoturi audio. În acest sens, Andy Media Production vă stă la dispoziție și vă ajută cu conceptul și realizarea reclamei dumneavoastră audio. Mai multe informații puteți obține la numărul de telefon 0757 321 404. Și nu uitați, imaginea chiar contează!